Hai să citim. Suntem la litera X. Așa, hai să vedem. Citim, da? Încercuiește litera X și Precizează. Nu. Unde se află în Acum hai să vedem ai plecat de aici. carul, Nu. cadrul fiecărui cuvânt. Deci ce trebuie să facem? Să zici imagini sunt Da. din cuvinte Cine zice la început? să încercuiesc X-ul. Da. Doar că mai întâi vom citi Și cine mai zice? și să văd cadrul. Unde se află litera X? Să zici, Da. la început, la mijloc sau la final, da? Hai să citim. Pix, Bun. saxofon, Da. Si. sixolo, Nu. Deci asta citești si, da? Cele două litere. Dar după aia citește. xilofon, Așa. excavator, Așa. Mai departe ce trebuie să facem? și să încercuiesc X-ul. Bun. La final e X-ul. Bun. În mijloc. La început. Pe final și prin mijloc. E în mijloc, În Giulia. mijloc, adică asta e mijlocul. Da, e în mijloc. Nu e nici la început, nici la final, da? Hai, mai departe. Subliniază. Cu verde. Unde mama scrie cu verde? Te rog frumos, citește ceea ce scrie. Cuvintele care conțin litera X. Deci ce trebuie să facem? Să subliniez cuvintele care conțin X-ul. Așa, haide să le citim și în timp ce le citești, care îi subliniez. Dar ți-ai strâns cumva plastilina ca să deschizi alt joc? Haide, înveți plastilina ta. Hai, Giulia, ce scrie prima dată? Cum? X. Nu. Exercițiu. Foarte bine, da? Subliniem cu creionul. Exercițiu. Subliniază. Nu mi-a zis doar X-ul, mi-a zis tot. Așa. Dacă era să încerc să Hai, subliniez Giulia, doar fii atentă, da? calculator, nu. Bun.
Nu te mai juca. Ce-a fost asta? Toții. Citim, mama. Avem Hai să aud cu glas tare. S. Dar ce X, Julie? X, X. X. Tra. Julie, folosește degetul să vezi silabile. Avem S. De ce e S, Julie? X. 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 Tra. Ordinar. Extraordinar. Ce scrie? Extraordinar. Nu, că sare o silabă. Extraordinar. Ai. Și are X. X se citește X. Așa. Oleg, băi, ce știu? Asta știu. Și asta știu. Și asta știu. Care are asta știu. Exact. Așa. Asta și eu. Și eu ce aleg? Asta. Cărțile mai multe mele. Asta cărțile mele. Fie. Cum? Fie. Hai să aud. Fix. Fix. Foarte bine. Cum asta cărțile mele? Ce a fost? Text. Foarte bine. La liniile drepte, da? Ce a fost? Cărțile mele. Asta cărțile televizor. Da. E pe un băițeș. Asta fiu eu. Mexican. Cum? Mexican. Nu. Mexican. Ai. Așa. Hai, mai departe, citim, da? Trasează după contor și colorează fie Iar citim ce vrem noi? literele. Hai. De ce nu asta? Nu asta. Asta este mai bun. Doar este. Eu citesc. Examen. A doua. Așa. A dată niciodată când Haide, Julie. Text. Eu mănânce pe câștige. Ia. Așa, foarte bine. Ea acum merge la tramvai și fuge la perinda. Eu, hai că ce faci? Tu. Unu, doi, trei. Excursie.
Dar de ce te duci până de acolo? Păi nu scrii corect cuvântul. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, Texas. Cum? Texas. Bun. Texas. Un magazin Nu. de pijamale. Nu, Julie. Studio. 2. Texas este unul din statele care pot fi considerate ca aparținând atât vestului cât și estului Statelor Unite ale Americii. Eu nu știu nici eu, nici eu. Exia. Yeah. Unde, Julie? Da, da, ce avem prima dată? Nu. Se. Nia. Sania. Nu. Mai bună? Senia. Xenia. Senia. Xe. Senia. Se. Nia. Se. Se. Câs. Ca și cum ai auzit câs e. Xe. Senia. Xe. Sex. Nu, Julie, câs e. Căse. Xe. Senia. Se. Se. Xe. Xe. Așa. Xenia. Așa. Hai, Xenia. Xenia. mai departe. Ia uitat virgula. Așa, corectează-i tu. Eu prima, nu tu, eu. Împreună, nu vreau împreună, vreau singur. Bine, el, face mai uite unul. Haideți, stăm. Exiena. Da. Și mie. Ia, Julie, ia mâna. Xi. Siena. Julie, Xi. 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 Câs e. Xi. Xi. Mena. Ximena. Așa. Toate undana. Acum sunt multe suți. Suntem găsuți. Acum am top. Lung. Apoi. Lung atunci. Lung. Atunci. Lung. Gata. Băgățeata. Da, nu, nu. Deci ce scrie acolo? Se. Nu. Julie, mâna pe silabii. Xenopol. Așa. Alexandru de Xenopol a fost un istoric, filozof, economist, pedagog, sociolog și scriitor român. Alexandru Xenopol. Vezi câte funcții avea? Și următorul? Nu, Julie.
Si. Xilofon. Xilofon. Așa. Hai, mai departe, cine zice aici? Să scriu astea și să colorez astea. Așa, X-ul, așa. Eu nu te văd. Așa. Deci eu. De unii sunt. Mă, nu sunt. Nu sunt. Sunt alb. Julie, ține-n cartea, nu ține-n birou, că nu fugi birou de aici. O pisa. Mai ia hop. Mai ia cic. Mai ia hop. Mai ia. Ei, dar strânge-le, mama, frumos. De ce? Ca să nu le rup mai tare decât le-ai rupt acum. Aha, ce faci cu asta? Wow. Hai, Julie, mai ai un rând. Ce facem? Dormim aici. Dani. Adică X-ul mare exact ca X-ul Da, mic. Julie, și ce litere mai sunt ca cele mici? Nu. Haide, W. scrie acolo, așa. V. Da. Y. Y-ul diferă puțin, dar nu prea mult. Ul. Da. Diferă o leacă. Iar Cu. nu-mi zie. Hai, Julie, dar fă acolo. Ajutor, nu pot. Și nu mai Ca. ca? Da. O, da. Hai. Nu pot. O. A reușit. Mama, ciop. S-T. Nu, doar S-ul. S-ul, că tu e diferit. S-ul nu e la fel ca S-ul mic? Da. Și Z-ul nu e la fel ca Z-ul mic? Da. Pău. Nu, e diferit. Doar că duce o leacă, că E, e hai, așa. nu are nicio treabă. P-ul mic, S e diferit. Și pilinii diferite. Da. Hai, colorează-ți X-ul. Hai să faci și tu la momentul tău, da? De ce? Ca să nu mă mai zăpăcești, Jessie. De ce întrebi? Era să Haide. Faci o ușorul tău? Da, mai vreau. Așteaptă. Mai vreau fac un fetiță, mama. Bine, faci fetiță, Ce da. trebuie? Mhm. Dar care X, mama, îl colorez? Păi hotărăște-te odată, ori faci unul mare, unul mic, ori Mă voi corecta cu Păi corectează-te. care am făcut? După ce termin. Eu, că ți-am aruncat cariocile care nu-s bune. Chiar măscălit-o. Dar n-am măzgărit-o, Jessie, ți-am verificat cariocile. Cum vrei să le verifici altfel? Preferiți așa? Crezi că se aștepta să o verifici cu mâna? Da, să-mi mozălesc mână. Nu mai depăși. Ar fac spiroci. Așa, da?